Afară plouă, m-am gândit să fac un videoclip despre depresie. Însă înainte de a vă vorbi despre depresie, vreau să vă vorbesc despre psihologia alchimiei și interpretarea alchimiei de către bunul nostru prieten Gustav Carl Jung. După 30 de ani de studiu asidu al alchimiei, Jung a realizat că, în definitiv, ceea ce acești alchimiști, de la egipteni și până la greci, și până la cei alchimiști ai Evului Mediu, ce făceau acești oameni era să proiecteze anumite mecanisme, un anumit conținut psihologic, precum și etapele maturării psihicului uman, în materie. Deci, transformarea plumbului în aur se referă, de fapt, la transformarea a ceea ce este greu, la transformarea a ceea ce este întunecat și apăsător în psihicul uman în aur, adică în înțelepciune, în înțelegere, în integrare, în ceea ce Jung numea individualizare. Haideți să ne gândim la etimologia cuvântului depresie. Depresia, deep rest, se referă la un mecanism. O să încep prin a spune că depresia este pozitivă. De ce? Acest mecanism este o tentativă a psihicului uman de a se recalibra, de a recăpăta un grad de homeostazie psihică pierdut atunci când psihicul a fost format în mii de bucăți. Atunci când noi ne-am oprit din a fi noi și am început să devenim ceea ce și-au dorit alții să fim, ceea ce și-a dorit societatea să fim, pierzându-ne într-o anumită măsură legătura cu vocea noastră interioară, legătura cu sinele nostru profund. Pentru că majoritatea oamenilor care calcă pe Terra astăzi au un psihic spart în mii de bucăți. Noi nu suntem unul, noi suntem 1000, noi suntem un întreg trip. Și asta este ok. Însă noi trebuie să avem o legătură foarte profundă cu sinele nostru autentic. Acum, în alchimie, ca să trag o paralelă la alchimie, există o anumită etapă în transformarea materiei prime în aur. Există o etapă care se numește nigredo, putrefactio, care în natură este în natură este reprezentată de către toamnă, de către moartea naturii, de către căderea frunzelor, putrezirea materiei care la un moment dat era verde și vibrantă și transformarea sa în sol. Deci depresia, v-am spus că alchimiștii își proiectează conținutul psihologic în materie. Depresia reprezintă această etapă, acest nigredo, acest putrefactio. De ce? Din cauza faptului că psihicul uman în perioada aceasta de depresie își caută o ancoră în sinele său adevărat și profund. El refuză să mai joace rolul unui pion nesemnificativ, refuză să se mai identifice cu persona, cu ceea ce noi creăm, cu acest sine fals pe care noi îl afișăm în societate, îl afișăm în interacțiunile zilnice, îl afișăm la muncă. Deci sinele nostru profund refuză această falsitate în care noi am ales să-l afundăm. În momentul în care suntem în depresie, trebuie să înțelegem, trebuie să ne reformatăm perspectiva asupra depresiei și să înțelegem că depresia este un mecanism al psihicului nostru de recalibrare, de retonifiere, de revenire la sine.
la autenticitatea sa personală. Însă înainte de asta, noi trebuie să lăsăm anumite părți în noi să moară. Fie că este vorba de o relație, fie că este vorba despre o impresie asupra noastră, fie că este vorba de un anumit conținut inconștient care ne blochează din a fi noi. Noi trebuie să descoperim acel ceva care trebuie lăsat să moară. Deci da, depresia este un mecanism psihic care în definitiv este pozitiv. Este o expresie a capacității de autoreglare a psihicului uman. Din nefericire, în terapia convențională, în afară de faptul că noi niciodată nu ajungem în subconștient, niciodată nu ajungem la rădăcina problemei, de multe ori ajungem să fim trimiși la psihiatru. Ai depresie cronică, vrei să te simți mai bine, trebuie să iei niște pastile. Asta este o abominație, este ceva teribil. Întrucât, în loc să profităm de această perioadă de deep rest, să ne analizăm visele, să ne analizăm imaginile care ne apar în minte, să ne analizăm conștientizările sufletului nostru profund și să înțelegem de ce avem aceste simptome de depresie, noi ajungem să le estompăm, să le blocăm, să călcăm pe ele și să le afundăm, să le suprimăm și să creăm o stare artificială de bine prin prisma anumitor substanțe farmacologice. Eu propun celor care se regăsesc în această perioadă de deep rest să-și iau un caietel și să-și scrie în acel caietel gândurile profunde, însă mai mult decât orice să-și scrie visele. Visele sunt ca o scrisoare de la un prieten extrem de înțelept, care are cele mai bune intenții vis-a-vis de persoana ta. Chiar mai mult aș putea spune că visele vin de la Dumnezeu, vin din inconștient, vin din această minte universală, transpersonală, care ne conectează pe toți, care în esență este conștiință pură, pe care noi nu putem să o filtrăm prin default mode network-ul de zi cu zi. Visele au capacitatea de a ne exprima extrem de criptic, însă deslușibil, ca să spun așa, adevărata situație a spiritului nostru. Vreau să vă dau exemplul unui vis avut de un client de-al meu și cum acest vis a reușit să-i comunice acestui individ situația sa psihologică din acel punct al vieții sale, într-un mod atât de clar încât acest om a înțeles ce este de făcut. Visul a fost în felul următor. Totul a început într-o sală de clasă, unde un profesor scria la tablă, iar un coleg de-al său scrijelea o tavă cu o anumită materie întunecată. Și acest individ, care și el este un psychedelic head, ca să-i spun așa, îl întreabă pe coleg: ce ai tu acolo în acea tăviță? Ce e acolo? E venin de broască? Și ăsta îi spune: da, e venin de broască, vreau să-ți dau și țin un pic. Bineînțeles, pentru că logica viselor este extrem de ilogică și extrem de criptică, ceea ce s-a întâmplat în continuare a fost că acest individ și-a schimbat, după ce a primit o doză de venin de broască, și-a schimbat colegul. Dintr-o dată era în bancă cu altcineva, cu o colegă, cu care el își atingea cotul. Deci cotul ei îi atingea cotul său. Și el în acel moment simțea o energie extraordinară în corpul său. Mai târziu, individul a ieșit afară, iar afară, un alt coleg a început să se ia de restul colegilor și să le spună: dați-vă jos căciula, să-i dea bully, practic, le spunea ce să facă.
Individul în cauză a sărit în ajutorul colegilor și i-a spus alcoolicului: ce cauți tu aici? Ce vrei tu de la colegii mei? Lasă-i în pace, n-auzi. La care colegii au început să-l încurajeze: lovește-l, dă-i. Și atunci individul în cauză s-a trezit din vis. Acum sunt câteva elemente extrem de interesante, pentru că întotdeauna visul comunică în simbol, da? Deci să ne gândim un pic la veninul de broască. Broasca este un animal amfibian care trăiește atât în adâncuri, în inconștient, în apă, cât și afară, la suprafață. Deci, imediat putem să observăm acest caracter inițiatic al visului. Ok, deci suntem inițiați oarecum în sfera aceasta interior, inconștient, exterior. Deci avem o legătură directă între aceste două lumi, plus profesorul care scrie la tablă, care din nou este o imagine arhetipală inițiatică. Deci direct visul ne comunică faptul că acest individ, visul încearcă să-l inițieze pe individ într-o înțelegere mai profundă a sa. Din nou, suntem la școală, da? Într-o sală de clasă. Atingerea coatelor cu colega reprezintă conexiunea cu anima, cu partea feminină din fiecare dintre noi. Pentru că toți oamenii care calcă pe planetă, indiferent că sunt bărbați sau femei, ei poartă atât energie masculină cât și energie feminină. Asta este una dintre caracteristicile Universului. Totul, la baza a tot se află dualitate, însă în asta vreau să intru mai târziu. Deci, sprijinit de această energie feminină, care are de-a face cu intuiția, cu atenția la sentimente, și susținut de cadrul școlar și de broască, de veninul de broască, individul iese afară, unde dă de cine? De un alcoolic. Acest individ în cauză a venit la mine fix din cauza faptului că avea probleme cu alcoolul. Deci el se întâlnește cu umbra, însă în același timp este susținut și ia apărarea colegilor. Da? Deci el oarecum vrea să-și privească umbra în ochi și să-i comunice și să o înțeleagă și să o vadă pentru ceea ce este, da? Nu este speriat de această umbră a sa, da? Imediat colegii încep să-i spună: dă-i. Deci colegii, aceste expresii ale sinelui, ale aceluiași psihic, care este fragmentat în mai multe expresii, da? Îl încurajează pe acesta să se ia, ca să spun așa, de gât cu umbra sa. Deci caracterul acesta extrem de inițiatic al visului îi spune practic individului că alcoolismul este acolo, să fie văzut, să fie înțeles și să nu fie folosit pentru a estompa anumite sentimente, deoarece în caz contrar el va ajunge să fie bully pentru acești studenți. Da. Deci caracterile, visele sunt extrem de puternice. Au o capacitate simbolică de a ne exprima exact unde suntem în acest punct al vieții noastre. În concluzie, dacă sunteți în depresie, înțelegeți că asta este o modalitate prin care psihicul vostru încearcă să revină la autenticitate. Căutați să vă afundați puternic în esența voastră. Analizați-vă relația cu semenii, cu mama, cu tata, cu restul familiei, cu prietenii, cu sine. Fiți atenți la momente de disociere, de detașare. Analizați-vă viața psihică profund. Doar așa vei putea trece prin această perioadă care este atât de necesară
vieții individului. Să ne aducem aminte că după toamnă, după nigredul, după putrefacțiu, vine iarnă, însă după iarnă vine primăvara, care întotdeauna este frumoasă, regenerativă, ne oferă o perspectivă nouă asupra a tot. Deci depresia poate fi privită și ca un foc mistuitor care are capacitatea de a arde iluziile din sufletul individului.